ziua, dragi prieteni, și bine ați revenit în bucătăria Gătește Inteligent. Sunt Dani Dărvășan Amelia Săvulescu. și astăzi o să gătim împreună ceva spectaculos. Ce gătim? anume? Păi spune-mi, că tu știi. Tu vezi ingredientele, spune tu. Păi eu știu ce am cumpărat, că am cumpărat cam puține pentru că avem multe Condimente. Condimente și bulionul pe care nu-l plătim că l-aduci tu de acasă. Da, Așa. ok. Uite-te la ingrediente, spune ce facem. Tocăniță de cartofi cu soia. Nu, mai e o șansă. Piure de cartofi cu soia. Nu, Ruladă de soia cu nu. sarmale cu soia și cartofi. Ok, lasă că spun eu. Astăzi vom pregăti friptură de soia cu cartofi la cuptor. Piept de soia cu cartofi la cuptor. Corect. Așa facem. Varianta vegetariană a fripturii de vită. Ce avem aici? Spune-ne, te rog. Șnițele de soia fierte, cartofi fierți, pătrunjelul ne trebuie la final, am mai sos de soia, este opțional, cine nu are nu e o problemă, usturoi, fulgi de drojdie, sare, cimbru, boia afumată, bulion de ardei, suc de roșii și ulei și puțină pâine. Ce pâine. Cea mai importantă. Hai să vedem cum am descurcat la magazin. Să te Am văd. cheltuit super puțin azi. Hai să vedem. Trebuie să iau 1 kilogram de cartofi. Trebuie să mai iau și soia. O punem în coș. Mai iau și încă o funguță de usturoi. Pardon. Și pătrunjel. Ia uitați, e fresh. Perfect. Gata cu această rețetă și hai să vedem cât costă. Ne vedem în platou. Te-ai descurcat foarte bine la cumpărături. Și am dat doar 8 lei pe 1 kg de cartofi și 4 lei pe soia. Ok, hai să-ți arăt ce trebuie să facem. 14 lei în total, plus astea mai aveam pe aici. Să zicem 20 de lei. Da. Soia fiartă. O punem într-un vas. Dai, te rog frumos, uleiul. Ulei de floarea soarelui. Da. Amestecăm puțin și le dăm la cuptor, Singure? singurele, la 250 de grade, până se rumenesc foarte puțin. Wow, am scos soia Ea de la miroase. cuptor și miroase foarte, foarte bine. E rumenă. Când am fiert-o, am pus foarte multe condimente. Ok. Cimbru, am pus vegeta naturală, boia afumată, am pus usturoi. Și acum Uite, ce vezi, trebuie să s-a rumenit. faci? Așa. Acum, dăm, te rog frumos, bulionul de ardei, Poftiți. sucul de roșii. Îl torn eu? Da, te rog. Dar trebuie peste tot sau doar în mijloc? Nu contează că l-am amestecat apoi cu apă. Apa. Deci, practic, facem ca o tocăniță. Nu. Bun? Da, Cât? suficient. Ok. Deci ce avem? Boia? Boia afumată mai punem puțin, o jumătate de linguriță, o linguriță de cimbru, sare jumătate de linguriță, foarte puțină, fulgi de drojdie, Ce fac fulgii ăștia de drojdie? o aromă foarte bună, plus că sunt bogați în vitamina B12. Punem 3 lingurițe. Poți să gust? Da, te rog. Și sos de soia. Am aici 3 lingurițe, 4 lingurițe, punem tot. Bun. Amestecăm bine. Cartofii ai fiert cu condimente? Cartofii, da, i-am fiert câteva condimente. Vezi, i-am și tăiat. I-am fiert puțin, nu i-am fiert foarte mult. Să nu se facă piure. Și acum băgăm totul la cuptor? Da, îmi dai, te rog frumos, mai îmi pui apă, te rog. Sigur.
dacă vrei am și mozzarella prin frigider, putem să punem. Nu. Ți-am spus că trebuie să fie vegan. Mai pune pe toate, te rog. Acum băgăm iar la cuptor și lăsăm să fiarbă 20 de minute până mai scade puțin. Bun. Punem capacul și la cuptor. Wow! Ia să vedem. Miroase bine. Te-ai ars? Pune-o repede jos. A fost fierbinte. Este fierbinte. Producția, mai luați niște mănuși de astea mai groase. Dă de sudor. Te rog frumos să te ocupi de pătrunjel. Eu pun usturoiul. Pe tot? Da. Ia uite ce bine miroase. O aromă nemaipomenită și nemai văzută. Dar chiar nu glumesc, acum s-am văzut super pe mine, să știi că miroase foarte bine. Eu aș mai pune niște pătrunjel. Chiar te rog. Fiți atenți, oameni buni, cum se pune pătrunjelul. Așa frumos. Atât, suficient. Mi-a rămas puțin pe mâini. Așa. Hai să-ți dau să guști. Hai să gustăm. Să-l punem deoparte. Nu știu dacă o să... Cred că mi-ai pus cam mult. Cartoful e făcut. Am simțit la tăietură. Să-ți dau o furculiță. Ar fi ideal. Am văzut o glumă cu unul la un restaurant și vine chelnerul la el și îi spune: care-i problema? Gustă să vezi. Păi spuneți-mi care-i problema, nu gustă să vezi. Și omul de fapt nu avea furculiță și nu avea cu ce să guste. Pare rău că ai ajuns în aceeași situație. Să știi că m-am ars rău. O să-ți aduc data viitoare un plasture cu sclipici. Da, mulțumesc. Îmi pare rău. Vezi că frige. Cartoful e fiert, foarte fiert. Wow! E super bun! Deci, Amelia, astăzi am făcut această mâncare super gustoasă, ieftină. În 15 minute a fost aproape gata. Dacă pui la socoteală și fiertul... Nu, asta n-am mai pus. Mă refer așa că poți Maxim să le o bagi oră, să spunem. Durează maxim o oră această. treaba ta ca să o faci doar de 15 minute. Tai niște cartofi. Atâta. Am înțeles și zici gata. Da, corect. Se face foarte repede și este foarte sănătoasă. Și perfectă pentru perioada postului. Da, o cină rapidă. Poți să chemi prieteni la tine și să le dai piept de soia, cu cartofi, cu pătrunjel. Foarte, foarte bun. Și cu usturoi. Și cu usturoi. Chiar ar mai merge puțin usturoi. Sunt de acord cu tine. Și mi-ar plăcea mie cu puțină smântână, dar data viitoare. Data viitoare. N-am la mine. Da, nici eu nu am. N-am. Vă pupăm, vă așteptăm data viitoare la Gătește Inteligent cu o rețetă nouă. Ne zicem ce o să facem? Nu. Nu vă spunem ce o să facem. Ne vedem data viitoare. Vă pupăm! La revedere!